Hai mă, bufonele, credeai că nu reușesc? Uite că ne înregistrăm în continuare. Petișoare. Saliva în primul rând. Băiatule, băiatul, chiar mă lovesc de masă cu nasul și mă ud și mă toate alea. De ce ai, mă, salivă la gură? De ce vrei tu să începem înregistrarea noi doi certându-ne? Îți face ție plăcere? Zi! Vrei să chem și alți prieteni care să te roage să-ți ții saliva în gură? Nu ajunge că mă rog eu de tine? Dar chiar așa sunt eu de nu mă asculți deloc? Chiar așa? Ne-am adunat aici ca să vorbim despre cifra 1. 1. Astăzi, 1 ianuarie. Uite cum am arătat. Invers. Observi? El nu e așa corect. Așa e corect, da? 1. Deci nu așa. Așa e scris de andoasele. Așa. 1, da? Și vorbim despre cifra 1, da? Și lăsăm puțin aici. Petișoare, te-am întrebat adinaoară, dacă tu ai un prieten pe care îl cheamă Vasile și tu ai spus de Opa, pe Opa îl cheamă Ion Radu, nu Vasile. Ai un singur prieten, Vasile, și astăzi este ziua lui. Este Sfântul Vasile. Hai să-l aducem încoace. Băi, Vasilica, unde ești? Aici sunt. Prietenul Vasi, care unde îl pui, acolo stă. Iaca, așa. Uite-l ce frumos e. El e prietenul Vasi. Uite ce urechi are. Da? Un singur prieten ai. Unul pe care îl cheamă Vasi, da? Și astăzi e ziua lui. Că de 1 ianuarie este Sfântul Vasile. Cum spui? Cum îl cheamă? Vasi. Stai un pic aici, Vasi. Bă, ce picioare lungi are, băi, Vasi ăsta, băi. Ai văzut? Vasi ăsta e avantajul lui, că unde îl pui, ia că acolo stă el. Își trage picioarele astea, nu știu pe unde și le pune, și unde îl pui, acolo stă. Ia că el e prietenul Saliva Vasi. Și azi e ziua lui, termină cu nervișorii. Să tău și un S. Vasi. De la Vasilică, da? Păi, Vasilică, băi, tu ar trebui să cam pleci. Da, s-au terminat sărbătorile, tu arăți ca un spiriduș de Crăciun, te cheamă și Vasi, astăzi e și ziua ta și apoi trebuie să pleci. Dar el nu vrea să pleci. Îl păstrăm cu noi mai departe? Păi nu ar trebui să plece undeva împreună cu tot ce înseamnă decorațiuni de Crăciun, da? Noi îl păstrăm cu noi. Rămâi în continuare, Vasi, chiar dacă ești îmbrăcat de Crăciun, ce importanță are? Prietenul lui Peti, așa e? Am un singur prieten, Vasi. Ce mai vorbim noi? Despre ce mai vorbim noi? Despre ceva legat de cifra 1. Fii atent, că am ceva să-ți arăt. Ceva ce o să-ți placă, petișoare. Dacă vrei, poți să mai chem și alt prieten să vorbești despre 1. Vrei să-l chem pe Bubu? Da. Păi, deci mi-e și frică să-l chem. Hai de capul meu, hai de capul. Vezi ce caz, vezi ce gură mare are. Are gură mare. Cum să nu am Peti gura mare? Te și adun steaua aia care nu mi-ai lipit-o nici azi. Mă s-o aduc, că știu măcar. Bine că știu unde este. Măcar știu unde este steaua lui Bubu. Gata, vino cu a, Bubule. Lasă că ți-o lipesc, nu mai face scandal. Mama lui Peti e un lipici care să fie strașnic. Când ai lipit acolo să stea, știi cum am un lipici? Uai de cap, nu-ți mai ai nimeni steaua. În cazul ăsta eu am să vin, înlocuiesc pe Bufonel, poate să plece acasă Bufonel, să se odihnească nițel, că vezi, Doamne, a făcut prea multe lecții. Exact. Și eu nu fac apariția până ce mămică ta nu lipește această stea, care este steaua mea și care a căzut de aici și nu mi-a mai lipit-o. Oule, ți-a căzut și bățul? Vai de capul, ce mă fac? Aha, exact. Ce te faci, mama, lui Peti? Ba nu, bățul mai e, Doamne ajută. Doamne ajută că îmi făceai scandal de vai. Acum lipim steaua lui domnul Bufonel, Bufonel, lui Bubulică ăsta. Și bună să mă lași în pace, Bubule, cu steaua ta. Hai. Da, păi steaua sus răsare și ia lui Bubu. Steaua Hai, lipește. Așa, hai că am răbdare. Avem aici un lipici foarte bun, un lipici minunat, bun rău de tot. Dacă nu o să mai cadă steaua asta niciodată de aici, îți promit eu, Bubule. Promis tu, mama lui Peti, că nu mai îmi cade steaua, da? Atunci hai că mă prezint. Să continui lecțișoarele eu cu domnul Petrica. Aici de față. Ia așa să vedem. Ia să vedem, mă, vine moșul la tine. Vine moșu, are și steaua moșu. Bună! Stai să mă uit cum e afară. Mai este încă ziua. Deci, bună ziua, Petrișoare.
Bună ziua, Petrișoare, eu te-am salutat, tu? Hai, bună ziua, Petrișoare, uite ce moș sunt, uite cum arată barba mea. Mama, pe ce nu-mi lipești și barba asta că stă să cază? Că bine zisești, bubule. Aici. Am o lipici minune și pentru barba asta, ta, pe care ți-am mai lipit-o și de alte dăți, dar nu cu acest lipici minune. Ai grijă că îmi dai și nasul jos. Cred că o să-mi cadă totul. Și ai să vezi tu ce pățești. Mama lui Peti. Stai că acum îți dau cu un lipici minunic. Lipiciul minune care va lipi barba lui Bubu și nu o să o mai deslipească nimenea. Îl lipim acum, îl aranjăm pe Bubu, îl facem un frumos. Îl facem un moș frumos. O, moș frumos. Așa, pune repede capacul. Puteai tu să faci asta separat. Acum, când am lecții cu Peti de făcut, acum am avut timp, acum le fac. Asta e, ce să fac și eu. S-a ocupat, bubule, Petrișoare, vai, zic mersi că m-ai chemat acum pe ziua, că tu de obicei mă chem pe când dorm eu, pe la 8 seara. Mă chem seara spre noapte, acum ești chiar rezonabil la ora asta. Ce-o fi cu tine? O fi ceva sărbătoare, pe cum să nu fie, bubule, că e prima zi din an. De-aia suntem altfel decât de obicei. Ia zi, Petișoare, vrei să-ți dau cu steluța pe nas? Cam steluță. Vrei mai multă energie? Cam steluță. Ia să mă văd cum arăt. Cum stă? Sunt frumos? Eu stai, ce cu firul ăsta de păr aici? Stai să mă văd și eu dacă sunt frumos. Chiar că sunt frumos, cred. Arăți frumos, rău de tot, bubule. Și eu mă gândeam că sunt frumos. Și mie mi s-a părut că sunt chiar frumușel. Uite, și am steaua. Și vin și dau lui Peti pe nas cu ea ca să-mi spună de câte ori vrea să-i dau. 1. Astăzi este cifra 1, îi dau o singură dată pe nas. Pac, energie, Petișoare, să primești. Nu. Te simți mai bine? Nu. Să vezi că mama Peti nu mai funcționează steluța. Nu mai dă energie. Dă mie să văd cum mă simt. De câte ori mama Peti? Păi astăzi totul e cu 1. Totul e cu 1, nimic mai mult. Pac! Te simți mai bine? Mă simt mai bine, să știi, bubule. Parcă mi-e mai bine. Dacă nu vrei să dau și o dată cu coiful în cap ca să te trezești, domn Petică. Eu ți-am zis ție bună ziua, tu mie... Când ai să-mi zici bună ziua? Tu, Petișoare, tu mă faci... Ce faci? Mă faci de râs cu steluța mea? Ți-am dat și nimic ca tralala? Ce ai? Ce faci tu acum? Nu bun. L-a lovit oboseala. L-am lovit cu steluța și pe el l-a lovit oboseala. Păi, Petișoare, am înțeles că trebuie să facem puțin ceva despre cifra 1. Să învățăm, da? Să învățăm despre cifra 1. Dar dacă n-ai spus de mai multe ori, bubule, concentrează-te. Mă concentrez. Cifra 1. Fii atent ce am vrut eu să-ți arăt. Ce ți arăt eu ție aici? 1. Un ce este asta? Un? Hamburger. Hamburger. Că unul singur și Petișorul când merge la McDonald's împreună cu Ana, da? La fi. Un singur hamburger și-a... Așa? 1. Foarte bine. Tot așa că vorbim despre mâncare. Când merge cu Ana la plimbare, își ia din față de la Coreții un ce? Un? Ce ăsta, Petișoare? Un? Covrig. Exact. Un covrig. Astăzi este totul cu cifra 1. Eu am aici o stea. Petișorul aici are. Ce avem noi 1 pe corp? Uite, avem un nas, avem un cap. Un cap, eu ce cap frumos am eu. Eu ce cap frumos. Și pe cap am un coif. Unul singur, Petișoare. Am un singur nas cu care simt că tu ai mâncat fripturică astăzi și cu care simt că tu ai mâncat, că v-am auzit pe aici în casă, o singură felie de tot. Nu toi, tot. Ce mai spunem despre unul? Dar ai vorbit astăzi cu prietena lui mami, cu Violeta, și a zis că o doare iarăși ce? Burta. Nu, burta. E și burta intră la una, că o singură burtă avem. Dar a zis că o doare aici. În ce? Cum se cheamă ăsta? Ăsta de aici. În gât, Petișoare. Și gât avem unul singur. Gât avem unul singur. Burtă tot 1. Da? Mai vorbim despre cifra 1? Mi-a zis
Ți-a plictisit de mine? Te-a plictisit de mine, nu? Sau poate așa ceva, dar e frumos, măi, petișoare. Petișoare, cred că din cauza că sunt cam obosită, e plictisit de mine. Și eu n-am energia pe care aș avea-o în mod normal. Înțelegi? Eu cred că mă duc să mă culc mai devreme. Da. Uite, mă duc acum. Cât e ceasul? Ia stai să văd. Aproape 5. Mă duc să mă culc un pic, cum face mama aia ta, la prânz. Apropo de 1, tu ai o mamaie. Atât ai. Atâta mai e. O mamaie. Mă duc să mă culc. Hai, noapte bună. Zi și mie noapte bună. Ce? Nu poți să-mi spui? Ce? Nu poți să-mi spui tu mie noapte bună? Ia spune-mi și mie. Noapte Bună! bună! Pe ce am plecat? Ceau, tra-la-la! Ce prieten aș vrea să mai chemăm? Mai chemăm vreun prieten? Nu mai chemăm niciun prieten? A făcut destul la cifra 1? Am repetat până acum. Un hamburger, un covrig, un prieten Vasi, avem Vasi, ce scump e, care are un nas, un cap, pe cap are un coif, atât. Ce mai are Vasi? Un gât care e acoperit cu un fular, exact, că doar n-am decât un gât, un fular, da? Și are și o burtă. Și o mână a zis pe tine. Nu, am două, aici două. Așa, deci am vrut să-ți mai spun ceva pe cioare legat de cifra 1, că putem spune o femeie și un bărbat. Oprim totul când Peti saliva. Saliva! Petișoare, saliva. Ce-i faci, Vasi? Îi dai cu carioca în cap? Te rog frumos să nu uiți de salivă, că mă supăr rău de tot. Nu, neobosit, saliva în gură. Și a căzut pe jos lui Peti o cariocă. Da? O cariocă a avut în mână. Ai văzut? O cariocă. Încerc să-ți atrag atenția. Dacă este feminin, este o femeie. Dacă e masculin, este un bărbat. Deci avem aici așa. Stai că trebuie să găsesc eu imediat. Stai să-ți arăt ceva. Peti, capul sus. Îl vrei să-l iei pe Vasi în brațe, da? Ia să vedem. Cu o și un. Da? Ia să-ți mai arăt ceva. Legat de o și de un. Ia să vezi ce avem noi aici. Avem așa. Vasi. Dă-te puțin la o parte, Vasi. Ia fi atent. Avem. Peti râde. Vasi. Păi știi că Vasi a zis că îți mai spune ție de 2 ori așa Vasi când îmi spui prostii și nu spui adevăruri. Deci avem o carte, tot cu o. O mașină de poliție. Uite ce șmechere. Mașina lui Emi de poliție. Gata, așa. Avem o mașină și iată cu un este un ceas. Un ceas avem. Atât. Un ceas. Da? Deci unele cuvinte sunt cu o și unele sunt cu un. Da? Peti vrea în verticalizator. În verde. Măi, Petișoare, stau și mă gândesc. Stai să spun. Spune-mi, te rog eu frumos, un nume. Noroc. Peti poate să spună noroc. De câte ori ai strănutat Petișoare? Una, bravo! Mama, mi-a dat aici, la mine, la lecție, ce am vrut să spun. Una. Ia spune-mi tu mie un nume de fată. Se știe. Un nume de băiat. Un nume de băiat? Zi un nume de băiat. Gândește-te la un nume. Danca? Com. Mai zi un nume de băiat. Băiat așa, care îl știi tu. Zi tu. Bubu. Ăștia sunt prietenașii tăi. Nu. Am așteptat să spui Nicu. Sau Dan. Mestecă și înghite saliva, Petișoare. Ia, fii atent ce fac eu acum. Fii atent. De câte ori am fluierat? Bravo, bă. Păi saliva. Arriba. Saliva în gură. Mestecă și înghite saliva.
Chiar și dacă ești obosit. Să te aud cum este și închis saliva. Toată. Exact. Bravo. Hai că încheiem ce am avut noi de spus despre cifra 1.